Într-o joi de dimineață a plecat Pizda la piață ca să cumpere legume pentru 70 de pule. La un colț de cotitură s-a întâlnit cu domnul Pulă. Hai noroc, pulă sculată și largă fără cravată, hai și ți-l pis de murdară, ce-mi faci tu mie morală? Tot așa. Moș Crăciune, ce-ai în sac? Două pule în cap, dacă spun o poezie, mi le dai toate mie? Auzi. Dragă Ilie, îți scriu de la sforie, Pizda s-a făcut piftrie, de-l indic nu mai se știe. Dragă nevastă, îți scriu din București, să-ți dau pula să-mi obelești. Cu 3 lanțuri după gât, mi-ai pulele la rând. La Irina sus pe casă, un jandar cu pula scoasă. Stai, Irina, nu fugi, că de pulă n-ai muri. Bravo, Lucy, bravo. Mai este alta, Lucy? Stai să ne... când te văd cu șorțul roșu, mi se scală caltaboșu. Caltaboșu. Ați auzit caltaboșu? Ați auzit caltaboșu? Gata. Să cânti, hai. Ce să cânti? Tu. Cu Lucy. Lucy să cânti. Hai, dă mie să cânt, să mă... Hai, Lucy, dar nu ți aproape. Nu ține așa. Zici filmul degeaba. Da. Da, sexy și... Stai că... Nu spui tu când... Gata, că-l țin bine. Nu? Bă, știu să țin. Hai, amara, mai, de nimic nu am habar. Așa să fie. Bine, așa. Hai, amara.